Suceava. Suceava. Tocmai de acolo am venit? Tocmai de acolo. Am înțeles. Am Și ați numai venit 200 la- de kilometri. Am înțeles. Ce probleme aveți? Păi am 2 operații de spate, la Da. hernii, iar 5 cu 6 Da. și tot spatele durere. Am înțeles. Am înțeles că se duce durerea pe picior, nu? Da, Pe piciorul aici. din dreapta, nu? Aici mi morțește, dacă Am mi-ar înțeles. băleacă mai mult pe jos, mi morțește aici. Și cervicala foarte tare mă Cervicala. Ok. ține. O să începem o ședință de bubuială. Bubuială. Eu sunt cu bubuială, eu nu sunt cu ITP-urile. Da. ITP-urile se fac la mașină. Corpul nostru uman e o mașină, o mașinărie mai inteligentă, e mai performantă, se adaptează. Și eu nu pot să zic ITP. Noi nu suntem mecanici, nu suntem Da. terapeuți. Așa că, ia să vedem noi dacă la Suceava se aude bubuiala. Deci se aude sigur. La Rădăuț în special. La Rădăuț în special. Facem o presiune. Perfect. Nu, lăsați, moare. La mine, moare. Asta înseamnă bubuială. La Iași. Chiar a fost. La Iași asta înseamnă bubuială. Chiar a fost asta. Lasă moale. Perfect. Da. Au! Hai și mai bine aici. Au. Dar aici, pe partea stângă, aici e bombă. Au. Aici noi mergem foarte mult. Relax. Ok. Mamă! Bubuială! Avie șoferilor. Da, aici veniți. Mamă! Uite, mai împet. Scoatem ușor afară. Tu te aștepți acum. Lasă moale. Nu mai știu cum e moale. Nu mai știi, nu? Nu. Așa e, nu? Da. Era moale. De la brățară ți se trage. De compresare la nivelul coloanei vertebrale, de compresare spinală, da? Da. Tragem aer în piept, scoatem ușor afară. Până unde s-o dus? Asta e cea mai faină, cred că până jos am. Până în lombar, nu? Da, așa s-a dus toate. Tot s-o dus. Lasă mă. Durerea ta de piciorul ăsta, nu? Da. Acum de 2 lucruri s-a morțit. Păi s-a morțit, e? Da, de la operație, de la Mamă, dar ce pofnie. Tragem aer în piept, scoatem ușor afară.